nici șorut. Du-te și nici șorut, tot. Dă-mi guriță de aia mică, dă-mi guriță de aia mică. Dă-mi guriță de aia mică. De ce vidauă-ti? Și să place acolo tata. Acolo tata. Ni, lanțul. Lanțul. Pune mâna pe lanț. Pune mâna pe lanț. Pune mâna pe lanț, ca apoi mai fac un tablou cu ceasul. Ni. Pune mâna pe lanț. Ni. Ce tata? Ce tata? Ce tata șumică? Da, ce șumică șurut. Hai dă-mi guriță. Hai dă-mi guriță repede. Hai dă-mi guriță. Nu-mi zgărie tablou, nu mă scărchina. Nu mă scărchina. Mai arăți, măi, de la ferești, măi. Dă-mi pupă. Dă-mi pupă. Dă-mi pupă. Hai și mă dă-mă pupă. Nu mă dai pupă. Nu mă dai pupă. Da. Da? Da? Așa zici? A? Da? Și ce face tata el ce face? Da. Ce face tata pe spate? Nu-ți găria ciuci. Ce face tata pe spate? Ninelu, degetul mic. Acolo-i degetul mic. Fă, genuflexiuni. Ba da. Apa. Iară miroasa hublot, iară s-o căcat. Pe eu nu știu. Hai vezi. Ăsta a hublot, avea vanilie miroasă când se face caca. Ai făcut caca? Pa. Vine aici. Vine aici. Nu mai vrea să vie din picioare. Hai, tata. Dă. Dă, hai, da. Ne jucăm cu degețelul. Da. Ni, tu ești acolo. Vezi? Tu ești acolo, să nu te bășești. Să nu te bășești, tata meu. Să nu te bășești, tata, că miroasă. Dă pupu. Dă pupu. Hai și dă pupu. Hai și dă pupu. Ha, ni. Nu zgărie. Nu-i voie. Nu-i voie. Vine aici. Ananana. Vine aici. Lasă-te eu. Ia șeria, face un tablou și te punem și pe tine. Uite, așa. Ia sus, cal. Și acum dai pupă la bunicu. Dai pup la bunicu. Dai pup. Dai pupă la bunica. Vezi? Acolo e bunicul. Uite ce tânăr e bunicul aici. Vezi? Și acolo nu e bunicul. Uite, și acolo e bunicul. Dă pupă. Cu năsucul, ni. Hai ne jucăm cu năsucul. Cu năsucul, mă. Adă cârpă care muci în nas. Adă ăla de scos mucii. Stai, nu, stai că-i muci.
și mi-l șorut. Hai și mi-l șorut. Hai să facă cu ăla. Ni. Na, ține. Nu te că nu face tata, nu face tata. Nu face tata. Nu face tata. Pa chinuială, pa mucoasă nazală. Oricum numai eu știu să-i scot mucii din nas. Numai eu știu să-i scot. Pune tata asta la nas. Na, na. Fă tu cu ăla. Na. Ia și fă. Pune-ți la nas și fă. Ei, pune. Nu în guriță, nas. Nu în guriță, nas. Ni, pune. Ni, auzi, auzi. Aici. Ia. Aha. Uitați cum mi scot mucii din nas. Lasă, ăla, vin aici. Vin aici. Ia, fiți atenți. Fiți atenți acum. Uitați-vă. Ia. Ia fiți atenți. Dăm așa. Îi dăm la apă caldă. Ne încălzim la mânuță. Gata. Trece aici. Bogătar. Lasă, bă. Tu, dar lasă-l că nu stă. Mă duc după totul. Du-te. Uite. Și prin numai un pic de muc. Ne. Numai un pic de muc îi prind. Vezi? Și acum fiți atenți. Dați comos după papagal. Dăm un pic mai rece. Ia. Numai un pic dăm mai rece. Și eu dăm buzele. Ia. Zi. Vezi? Și amul lasă-mă muște cu gingia. Zi. Eu am căcat sau scol? Ha? Eu nu știu dacă s-o căcat. Mușcă, tată. Încă nu e ieșit din ce. Încă nu e ieșit, că nu zgârie nimic. Dăm un pic mai tare. Apa mai rece. Ia, și acum... Face la băgătaș. Și acum îi dăm cu apă rece pe față. Ca așa... rece cu rece, știi? Așa iese aia, cum îi zice? Ioi și-mi te beau. Ioi și-mi te beau. Ioi și-mi te beau. Așa iese răceala din el. Așa iese răceala din el. Înțelegeți voi cum stă treaba? A? Hau, nu s-o stins. Așa iese răceala din el. Ia, hau, hau, hau. Hau, hau, hau. Și acum mai punem prosop curat de la mic. Te spocnește o suțălă în el. Ia. Vezi? Mare că nu știu așa. Și acum mai forțez nasul să-l sufle. Suflă. Înțelegeți? Oameni buni, ăsta pe mâna mea
până în luna martie, când iasă-mi ei la păscut la iarbă verde, ăsta ar vorbi, ar fugi, ar face tumbe și ar și mai înalt, cam cu vreo 20 de centimetri și mai țapă. Așa e bogătașul meu. Așa e bogătașul meu. Tă, seamănă la sprâncenie cu mine. La jenie, nu la sprâncenie, la jenie. Du-te să-mi te beau la capete. Să-mi te beau la capete. Stai că spui aspiratorul în cap. Să merg mâine să iei o covățică să-i facem baie. Ce-i? Să merg mâine să iei covățică să-i facem baie. Asta nu știu. Ia vezi, s-o căcat? Ori mi-o mirosul mie așa numai. Ha? Zi! Mere să vadă dacă a făcut caca. Am la cât e, tată.